Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Am văzut cu toții cei care am vrut să vedem, cei care avem ochi, ce conțin documentele desecretizate ieri. Este un amplu atac al Rusiei pe parcursul a 8 ani, din 2016, care se desfășoară în continuare și în această zi și se va desfășura până la alegeri, împotriva României, împotriva suveranității României, împotriva României europene, împotriva României democrate. Nu știu ce va face parchetul, pentru că nu are timp să facă în câteva zile, dar știu ce ar fi trebuit să facă statul român din 2018 încoace, pentru că, așa cum am aflat ieri, SRI-ul a cerut încă de acum un an și ceva închiderea TikTok-ului și ne-a avertizat cu privire la aceste atacuri hibride ale Rusiei. Acum, sincer, ca să ne îndreptăm cu gândul către CCR, ce va face CCR-ul, păi, nu știu ce va face CCR-ul, pentru că nu știu dacă se mai pot amâna alegerile, pentru că alegerile încep mâine, vineri, în diaspora. Astăzi ar fi ultima zi în care am putea să mai luăm vreo decizie ca stat. Și tare mi-e teamă că acest val imens de putiniști, de putinism, acest val mare de propagandă rusească care a schimbat gândirea românilor într-atât de mult, încât nu vor să recunoască, nu vor să înțeleagă că putem ieși din Europa, putem ieși din NATO, nu vor să înțeleagă că președintele României are o putere destul de mare în România, pentru că el dă atât șefii serviciilor, de șeful parchetului și să ne imaginăm, de exemplu, dacă se va desfășura o anchetă penală împotriva lui Georgescu, lui Călin Georgescu. Ce se va întâmpla cu acea anchetă penală dacă Călin Georgescu ăsta ajunge la Cotroceni? Deci, dragii mei, astăzi este ultima zi în care autoritățile române mai pot să facă ceva, pentru că nu cred că până duminică, cu toate desecretizările și toate informațiile pe care avem acum la dispoziție, le avem, nu cred că oamenii își vor schimba mintea, în mintea lor se va schimba ceva în următoarele 3 zile. Și de fapt ăsta este pericolul pentru alegerile din România. Mâine deja diaspora urmează să voteze. Iar dacă iese Georgescu, ce facem cu acest Frankenstein politic care ar putea fi acuzat de trădare de țară? Subiectele principale ale zilei 1016 a războiului din Ucraina sunt: Kim Jong-un este supărat pe Putin pentru pierderile mari nord-coreene în războiul dintre Rusia și Ucraina. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului relatează că Putin spune că economia este în creștere, dar cifrele arată probleme mari pentru Rusia. Kim Jong-un este dezamăgit de pierderile grele suferite de către trupele sale după doar o scurtă perioadă de timp pe front alături de forțele rusești. O sursă din interiorul Kremlinului a făcut aceste dezvăluiri surprinzătoare într-un mesaj postat pe Telegram, adăugând că liderul nord-corean nu este dispus să trimită trupe suplimentare la Moscova. Sursa a susținut, în ciuda asigurărilor de prietenie eternă și sprijin deplin pentru Rusia în războiul împotriva Ucrainei, că Kim Jong-un nu intenționează să crească cantitatea de ajutor furnizat în viitorul apropiat. Aceeași sursă a adăugat despre victimele nord-coreene în războiul din Ucraina. Liderul Coreei de Nord este de asemenea nemulțumit de modul în care armata nord-coreeană este folosită pe front și de numărul mare de victime nord-coreene. Aceste afirmații
se aliniază perfect cu declarațiile președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky, care i-a descris pe soldații nord-coreeni ca fiind folosiți pe post de carne de tun. Potrivit liderului ucrainean, peste 12.000 de soldați nord-coreeni au fost deja desfășurați pe front. Cu toate acestea, acest număr ar putea crește semnificativ, iar ambasadorul ucrainean în Coreea de Sud, Dmytro Ponomarenko, întărește acest lucru, sugerând că ar putea ajunge până la 100.000 de soldați coreeni într-un an în război, implicați în războiul din Ucraina. Ziua 1016 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 5 decembrie 2024, pierderile Rusiei în luptă împotriva Ucrainei de la începutul invaziei asupra acestei țări, începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei, se ridică la aproximativ 748.950 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi pe frontul din Ucraina, pierderi semnificative, între care 1580 de militari, 13 tancuri, 22 de vehicule blindate de luptă și 21 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Liderul rus Vladimir Putin a susținut că economia este stabilă și în creștere, dar experții subliniază o serie de probleme grave, cum ar fi inflația, scăderea economiilor și deficitul de forță de muncă, care pun la îndoială afirmațiile lui Putin. La forumul de investiții al băncii de stat ruse VTB din 4 decembrie de ieri, Putin a spus că economia Rusiei va crește cu 4% până la sfârșitul anului 2024, iar de la începutul anului PIB-ul a crescut deja cu 4,1%. În același timp, el a îndemnat Banca Centrală să reducă inflația, recunoscând indirect problemele economice, scriu analiștii. Șeful Băncii Centrale a Rusiei, Elvira Nabiulina, un fel de Mugur Isărescu, șefa băncii rusești de fapt, a spus că la următoarea ședință banca ar putea ridica dobânda cheie, care ajunsese deja la 21% în octombrie, să o ridice la 25% în decembrie 2024. Publicația rusă RBC a raportat că economiile de numerar ale cetățenilor ruși au scăzut la un minim istoric, iar ponderea lor în economiile totale este de doar 15%. Putin a mai remarcat că rata șomajului în Rusia este la un minim record de 2,3%. Cu toate acestea, experții îl asociază acest minim istoric cu mobilizarea. Putin nu a remarcat că șomajul în rândul tinerilor este probabil la un nivel record, deoarece mulți bărbați ruși tineri luptă în Ucraina și că Rusia se confruntă cu o lipsă semnificativă de forță de muncă. Mai punem la socoteală și marile pierderi pe care Rusia le-a suferit în Ucraina, care sunt pierderi de tineri, nu de moșnegi. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.